De ce ne dorim un copil? Pentru cine? E o întrebare foarte bună, pentru că, în principiu, aud părinții că își doresc, la un moment dat, să apară un copil. Ar fi bine să ne dorim acel copil pentru el. Copilul apare ca un fruct al unirii, un fruct al iubirii între doi oameni, între două suflete. Și ei înfloresc cumva iubirea lor și astfel apare un copil. Nu sunt de acord să ne dorim un copil ca să înlocuiască un gol emoțional din viața Sau ca noastră. să fie un ajutor la bătrânețe, spun mulți? Ei, da, asta este o convingere care nu ar trebui să existe și de data asta ar trebui, își are sensul, pentru că nu putem să ne folosim de un copil. Când facem un copil, trebuie să realizăm că la un moment dat acesta se va desprinde și o să aibă propriul drum? Dacă suntem cu adevărat părinții lui, iubitori, ne dorim ca acel copil să aibă parte de ceea ce el își dorește. Și dacă acel copil nu simte să stea cu noi sau nu simte să ne dăruiască ceea ce noi credem că am investit, asta este problema copilului și nu a noastră. Nu avem dreptul să-i cerem copilului să aibă obligații față de noi. Aici vorbim de pretențiile părinților față asupra de copil. copiilor. Atunci când l-am adus pe lume, nu l-am întrebat dacă vrea să vină sau nu. Am făcut-o sau ar trebui să o facem din iubire pentru el. Oricum, un copil aduce foarte multă bucurie prin însăși faptul că există. El umple spațiul familiei cu candoarea lui, cu bucuria de a trăi, cu zâmbetul lui, cu primele realizări pe care le are în viață. Deci fiecare moment petrecut cu copilul aduce imediat și o răsplată a prezenței lui în acea familie. Acum mă refer, evident, un pic idealizat la ce aduce un copil, dar sper să am suficient timp să vedem cum gestionăm și partea mai puțin plăcută a relației cu copiii. Însă atunci când aducem un copil pe lume, este bine să conștientizăm că o facem pentru el și nu pentru noi, nu ca să avem un ajutor la bătrânețe, așa cum am moștenit. Și nici ca o jucărie în cazul unor. Nu, și nu ca o completare, pentru că sunt multe cupluri unde nivelul iubirii, tandreței, al afecțiunii a scăzut și atunci, fără să conștientizeze lucrul acesta, ei spun că poate un copil i-ar împlini. Nu, un copil vine ca să fie el împlinit, să culeagă el de acolo, să fie hrănit din afecțiunea aceea și implicit o și hrănește.